Continuă lucrările la viitorul Centru Multicultural Unirea din Roman în această perioadă, intervenindu-se la interiorul obiectivului, dar și la instalații, fiind încheiat un contract în valoare de 313.500 de lei fără TVA pentru partea de racordare a clădirii la energie electrică, suma fiind alocată din bugetul local. Se așteaptă avize pentru o parte expertizată ulterior demarării lucrărilor, problemă sesizată pe timpul execuției acestora. Este un contract în derulare, un contract care în acest moment este în etapa de fazare, așa cum știți, pe noul program regional, ca și celelalte proiecte din planul operațional regional. Partea de zone de acces a fost finalizată. În acest moment se lucrează la partea de interior. Sunt câteva intervenții la partea de structură. În acest moment s-au făcut studii geo și se face o intervenție la partea de structură, așa cum am spus, cu experți. Urmează să se refacă o parte de partea de avizare pentru a se putea finaliza și această necesitate apărută în timpul execuției. Și cu precădere se lucrează la partea de instalații, urmează să fie amplasat ulterior și rezervorul de apă. În momentul acesta este în curs de execuție lucrarea. Pentru partea de reabilitare a clădirii, valoarea contractului este de 11,5 milioane de lei, iar pentru partea de sistematizare a zonei, valoarea contractului este de 1,6 milioane de lei, inclusiv TVA.